Multe vise nasc în inimi și cu inimile pierd. Doar un singur vis rămâne. Ce frumos va fi în cer! Pentru visul acesta, Doamne, izvorât din zări albastre, ne-am întors pe totdeauna de la visurile noastre. Te visăm și ducem dorul după Sfânta Ta mărire, când cu trâmbița pe buze vei veni Tu, Sfinte mire. Patrie mult așteptată de atâtea lungi milenii, câte jertfe n-au fost date pentru ale Tale premii. Câți martiri arzând pe ruguri în arenele romane, printre fiarele din junglă, printre fiarele din mare, și cu cât urcau pe ruguri și cu cât săpa morminte, dorul patriei divine se aprindea și mai fierbinte. Nu avem lacrimi pe lume, nici cuvinte, o Iisuse, chinurile de aici nu pot fi alături puse. Ce frumos când toate unite, mii de coruri într-o ceată, ce frumos are să fie o familie și un tată. Și la toată slava asta și la această bucurie, cât mai este har în lume, poate ori și cine vie, poți tu să stai departe de Iisus, de pocăință, și să nu primești iertarea într-o clipă de căință? Vino, tată, vino, mamă, vino, fiică, vino, fiu, până ușa e deschisă, vino, până nu-i târziu. Vino, nu-ți mai pierde vremea, alte lucruri nu se cer. Tu azi nu poți concepe în lume ce frumos va fi în cer. Și când vei pune dorul acesta decât toate mai presus, vei simți cum fără margini te apropii de Iisus. Vei simți cum, ca prin farmec, toate visurile pierd. Numai pentru dorul acesta, ce frumos va fi în cer!